GoPro, arrêtez capture. Salutare din nou! După cei aproximativ 80 de kilometri făcuți în episodul trecut, am hotărât să petrecem 2 zile în Borșa și să vizităm împrejurimile. Ziua următoare am mers la cascada Cailor, unde se poate ajunge pe jos sau cu telescaun. Noi am preferat să stăm la coadă la telescaun și să vedem valea de sus. Poti? De la telescaun până la cascadă se merge aproape 1 kilometru pe jos, într-o plimbare ușoară prin pădure. Cascada se află la o altitudine de 1300 de metri și are o cădere de apă de peste 90 de metri. Numele cascadei își are originea, zic unii, de la o întâmplare reală, alții zic că e legendă. Se pare că o herghelie de cai, hăituită de lupi sau urși, s-a aruncat în hăul cascadei. Ziua următoare am vrut să mergem cu mocănița la Vișeul de Sus, însă am aflat că pentru a prinde loc ar fi trebuit să ne facem rezervare cu minim 2 săptămâni înainte, așa că am ridicat privirea spre cer și am descoperit o destinație la fel de spectaculoasă. Urcarea pe vârful Pietrosul Rodnei, sau măcar până la lacul Iezer. Întreprinderea noastră însă necesita un efort destul de mare. Însă pe drum am găsit vitamine naturale care să ne susțină. Eu am mâncat de unde s-au pișat ăștia. David e plin. La cantonul Salvamont, camparea este permisă. Priveliștea merită tot efortul urcării echipamentului până acolo. Copiii, destul de încercați până aici, s-au oprit cu Moni la lacul Iezer. Eu cu Tete am continuat urcarea până spre vârf. Din când în când aruncam câte o privire în jos. Uite acolo e, Tete.
uite acolo, Titel. Da. Mai avem puțin până departe. Acolo în spate, sus, vârful pietros. Cum era vreme bună, pe cărare și pe vârf era destul de multă lume. Tineretul Patriei se unduia în ritm de manele pe vârf, devorând chipsuri și doze de energizant, aruncând ambalajele pe jos. A trebuit să le atragă atenția să-și care gunoiul cu ei înapoi. Sper că nu l-au aruncat la coborâre pe cărare. Spune, câți ani ai? 6? Ție ți-a fost greu? Nu? A fost greu, dar am reușit. Bravo, bravo!